ziua și bine v-am regăsit la un nou episod. Aici suntem pe creșterea, stați puțin că ne zguduie urechile. Așa. Perfect. Ok. Astăzi vom face un chest opening foarte prost, de fapt. Pentru că e magical chest și două free chesturi. Și poate o să facem și cu crown chest-ul, poate o să facem și cu silver chest, dar mai încolo. Acum vom face cu free chest-uri și cu medical chest și poate cu crown chest și după vedem. Ok, deci, prima dată hai să deschidem free chest-urile. 60 de bănuți, 2 gemuri, 7 barbari, un bomb tower. Perfect! Bomb tower e o prostie. 63 de bănuți. Am făcut fix 900 de bănuți. Perfect. 7 arcașe. O rachetă. Acum noi vom face o bătălie. Apropo, vreau să vă spun că sunt puțin răcit. Deci sunt așa mai prost dispus. În fine. Vom face o bătălie și după vom deschide magical chest. Acesta este decul meu. Cred că o să schimb cu fireball ăsta. Nu știu ce, costă prea mult. Atunci o să pun... unde era tornado? Nu tornado. Ceva... Ceva să fie... Inferno Tower costă 5 deja, e cam prea mult. Hai să punem cannon pentru hog sau chestia astea. Ok, hai să facem așa. Să punem, uite, așa. Și hai să intrăm într-o bătălie. Ok, am hogul, am ăsta pentru apărarea hogului. Aici schetierul. Să nu zici că e AFK. Nu. Zep! N-am zep! Ce prost pot să fiu! Nu, boss. Am aici. Ce m-am pus? Nu, am uitat că am distrugătorul ăla. Distrugăm și nouă parte. O parte mult mai mare. Da? Am aici scarmiu pentru ceva prins sau ceva. Am aici ăsta pentru hog. Un giantul. Hai că. Are de 1 baby dragon. Ia, rapid. Ia cam prost. Nu am dat prost. Hai de viața mea, am distrugit. Ha. Deci sper să-l bat. Acum o voi apăra, uite, așa. Și uite așa. Nu. Faceți ceva. Am pus prea târziu. Zap. Ce mai pus masă? Ce mai pus masă? Fuck. Ok.
Ok. M-a bătut, m-a făcut praf. Mai pierdem și noi n-are nimic. Da, încolo oricum avem 1000 de Ok, haideți să deschidem. De fapt, prima dată, în comentarii, în secțiunea de comentarii, să scrieți dacă o să împice o legendară și ce legendară. Eu aș vrea, în primul rând, Graveyard. Aș vrea Miner mai puțin. Aș vrea The Log. Și aș vrea Ice Wizard, da, mai puțin. De fapt, mai puțin, la ce ciudat. Mai puțin. Sparky, nu-mi place. Lava Hound. E un tank pentru air. Inferno de Log, doar dacă se duce direct pe turn. În rest, Miner. Așa, deci The Log. Ice Wizard. Miner și Graveyard. Miner mai puțin. Și ok, hai. 440 de bănuți. 4 mine hard. Pot să mă iau de chile de level 7. Un giant, foarte bine. 7 lisii corector. Nu-l folosesc. 55 de mortar. Mortarul mă blestemă! O Batteram. O să fie legendară! Să fie legendară! O să fie legendară! O să fie legendară! Ice Wizard! Yes! Ice Wizard! Hai să fac o captură de ecran. Ice Wizard! Prima mea legendară! Yes! Yes! Ce fericit sunt! Am Ice Wizard! Unde? Aici erai! Opa! Am Ice Wizard! Ai, ce fericit-us! Ce fericit-us! Am Ice Wizard! Yeah! Ice Wizard! Prima mea legendară! Sunt atât de fericit! Sunt atât de fericit în momentul acesta. Deci, am ajuns în arena 6, fără nicio legendară. Și acum am în arena 6. Pam! Ice Wizard! Ce șmecher! Yes! Yes! Ice Wizard! My the best card! Oricum, Ice Wizard pentru defense. Deci, da. Totuși, Ice Wizard! Din Magical Chest, arena 6. Mă bucur oricum, chiar dacă aș vrea Graveyard sau The Log. Dar oricum, Ice Wizard, prima mea legendară. Super. Super. Îmi place mult. Deci e super șmecheră cartea. Hai să vedem info. Deci are 665 la viață. Dă 63 cu Splash Arena. Target așa. Range 5,5, adică când între timp, să zicem, când încarcă. Cum să spun? Când se oprește, dă. Se oprește, dă. Se oprește și dă. Tot așa. Chestia asta. Damage per secundă, 42, perfect. Hit speed. Adică îl încetinește cu o secundă vreo 5. Speed medium, e ok. Deploy time, o secundă. Bă, deci e prea șmecher. Sper că v-a plăcut video. Și eu acum trebuie să joc ceva, o tură, dar nu voi filma pentru că nu mai am timp și ne vedem data viitoare. Pa, pa!